Bine ați venit pe canalul Romanian Horror Stories. În episodul de astăzi o să vă prezint o nouă poveste ce o să vă dea fiorici pe șirea spinării. Fantoma soțului meu. Nu îmi este ușor să povestesc ce am pățit, având prea multe amintiri dureroase în spate. Am cunoscut cu bărbatul meu pe când eu aveam 18 ani și el 23. După niciun an de relație ne-am căsătorit, dar din păcate nu am reușit să avem un copil împreună. Iar asta cumva l-a afectat foarte mult pe el. Cu trecerea timpului a început să bea din ce în ce mai mult. Nu era violent, însă începuse să neglijeze casa, serviciul, chiar și pe el. Pierdea nopțile cu grupuri dubioase de bețivi. Iar în una dintre serii am primit un telefon de la poliție cum că soțul meu a fost găsit inconștient pe trotuar, având o lovitură puternică la cap. Iar până am ajuns eu la spital, i-a fost declarat decesul. Concluzia polițiștilor: autoaccidentare pe fondul consumului de alcool. De aici a început cu adevărat coșmarul meu. Încă din primele zile de după mormântare auzeam pași prin casă, lucruri care trozneau, zgomote, pognituri. Le-am pus la început pe seama stresului și a epuizării fizice și psihice. Apoi, într-o noapte, m-am trezit cu zgomotul apei care curgea la baie, iar pentru o secundă am uitat că soțul meu nu mai e și credeam că el este și că face o baie. Am tresărit brusc 2 secunde mai târziu când am realizat că, de fapt, trebuia să fiu singură în casă. Mi-am făcut curaj și am ieșit din cameră și m-am dus către baie. Am deschis ușa la baie și am aprins lumina, însă nu era nimeni. În cadă erau urme de pământ, iar pe jos se vedeau urme de picioare cu apă amestecate cu pământ. Când am ridicat privirea, pentru o fracțiune de secundă l-am văzut pe soțul meu stând în ușa băii. Avea o față schimonosită și ochii roșii, aproape că luceau. Apoi ușa băii s-a trântit brusc în fața mea, iar lumina s-a stins. Am tras cea mai mare spaimă posibilă. Am început să urlu și să plâng până când am auzit bătăi în ușa de la intrare. Aparent, țipetele mele au alertat vecinii care au venit să vadă ce am pățit. Atunci mi-am făcut curaj și am ieșit din baie, practic alergând pe hol până la ușa de la intrare în apartament. Inițial am vrut să le povestesc vecinilor ce am pățit, dar de teama de a nu mă crede nebună, am renunțat. Le-am spus doar că am visat urât. În noaptea respectivă nu am adormit deloc, încercând să înțeleg ce s-a întâmplat. Dimineața m-am dus să spăl cada și urmele de pe gresie. Ajuns în hol am observat că urmele de picioare se urcau pe perete până pe tavan. Am luat legătura cu prietena mea bună, căreia am povestit-o și am chemat-o la mine să vadă cu ochii ce s-a întâmplat. În cele din urmă am decis ca în următoarele zile să dorm la ea. Într-o seară am ajuns acasă să-mi iau câteva haine. În timp ce mi-împachetam hainele, am început să aud niște bătăi în geam. Când m-am uitat, am văzut din nou chipul acela înfiorător cum se uita la mine pe geam. Am luat repede geanta și am ieșit din casă fără să mai încui ușa. I-am povestit din nou această întâmplare prietenei mele și m-a sfătuit să merg la un preot și să cer o sfințire a casei. Povestind preotului ce am pățit, acesta mi-a spus că mai sunt cazuri în care sufletul celui decedat brusc, neîmpăcat cu soarta lui, rămâne timp de 40 de zile pe pământ și bântuie locurile sau persoanele dragi lui. A venit totuși și a făcut și o sfințire a casei. Eu am rămas în casa prietenei mele până mi-am vândut apartamentul. Nu știu dacă noii proprietari au experimentat și ei ceva anormal. Eu am vrut să uit acest capitol dureros al vieții mele. Săptămâna viitoare ne vom auzi cu noi povești care îți vor provoca fiorici pe șirea spinării. Până atunci, nu uitați să vă abonați la Romanian Horror Stories.